Și totuși cât de departe poți merge ca să scapi de soție și să rămâi cu amanta? Salutare, fan true crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cel mai oribil criminal pe care am putut să găsesc vreodată. Îl țineți minte pe Chris Watts? Dacă nu îl țineți minte, nu vreau să vă dau spoilere, dar astăzi vorbim despre Chris Watts dinaintea lui Chris Watts. Așa că vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, cazul de astăzi este wild. Dar totuși, poftă bună dacă ești subscriber. Vă rog frumos, pregătiți-vă psihic pentru acest caz, o să intrăm direct în pâine. Numele psihopatului despre care vorbim astăzi este Chris Coleman, iar el s-a născut pe 20 martie 1977 în Chester, America. A avut o copilărie relativ normală, să spunem așa, a crescut împreună cu ceilalți doi frați ai lui și cu părinții lui, care erau niște părinți, nu știu cum să vi descriu, extraordinar de religioși. Amândoi erau pastori. Chris era, nu știu, copilul model, era efectiv mama's boy, era lăudat, ridicat în slăvi, niciodată nu auzea nu din gura mamei sale și, bineînțeles, n-a învățat foarte bine la școală, îi plăcea să facă sport și după ce a terminat liceul s-a înrolat în armată. Avea vreo 20 de ani în momentul în care era în armată și asta era perioada în care el a cunoscut o femeie pe nume Sherry, iar Sherry era ofițer de poliție. Ideea era că mama lui Chris era atât de, o să zic, protectivă, dar era genul ăla de mama's boy care este efectiv geloasă pe orice femeie ar aduce acest bărbat acasă. Era la modul ăla, nicio femeie nu este îndeajuns de bună pentru fiul meu. Nu știu cum zic, dar fiul tău arăta ca Shrek. Așa că în momentul în care Chris s-a pus împreună cu Sherry, a ținut această relație privată, să spunem așa, nu s-a lăudat cu ea, a ținut-o ascunsă, mai ales de ochii părinților și după câteva luni de relație, undeva la 4-5 luni de relație, Chris s-a decis să o aducă pe Sherry acasă la părinții lui să o prezinte. Doar că el știa deja cum va funcționa această întâlnire, așa că nu a prezentat-o pe Sherry ca fiind iubita lui, ci ca o simplă prietenă. Din prima secundă în care Sherry a intrat pe ușă, mama lui deja a început să o judece și să comenteze de faptul că purta pantaloni scurți, da, vă rog foarte mult, era vară, era foarte cald, 35 de grade afară. Purta pantaloni scurți și avea și un tatuaj pe picior. Și Doamne ferește de reacția acestei femei când a aflat că Sherry nu este atât de religioasă. Ține minte, Chris a crescut în această familie foarte, foarte religioasă, îi plăcea să meargă foarte mult la biserică și el era, nu știu, un om trimis de Dumnezeu. Mama lui a și dat un interviu mai târziu și o să citesc din ce a zis. Pentru mine era o altă blondă neinteresantă. După ce au plecat de acasă, chiar dacă Chris nu a prezentat-o ca fiind iubita lui, vă dați seama că părinții și-au dat seama că Sherry era de fapt și de drept iubita lui și Chris s-a decis să o ducă înapoi acasă, ea locuind la câteva orașe distanță în Chicago. Trec în punctul ăsta vreo 3 zile de când Chris nu s-a întors înapoi acasă, a rămas la Sherry peste noapte și după îl sună pe tatălui. Hei tată, surpriză, m-am căsătorit cu Sherry. Să vă mai văd acum ce faceți, na, ne despărțiți, nu putem să băgăm divorț, suntem oamenii lui Dumnezeu, este păcat. Ideea era că Chris al nostru a dus-o pe Sherry acasă la părinții lui să îi anunțe că este gravidă, dar pentru că întâlnirea nu a mers cum trebuie, nu le-a mai spus lucrul ăsta și după s-au dus înapoi în Chicago și s-au căsătorit în secret. Acum, totul bine mersi, bineînțeles că părinții lui nu mai au nimic de comentat, chiar dacă omul ăsta avea 22 de ani, iar Sherry avea 21, ok? Cei doi se mută la o oră distanță de Chester, de casa părinților lui Chris și se pregătesc să formeze o familie frumoasă. Asta e și perioada în care Chris se și decide să plece din armată, vrea cumva să stea acasă cu soția lui și cu copilul care urmează să vină și își căuta un job, ok? Sherry naște un băiețel și după ce a născut, imediat după, efectiv, a rămas din nou gravidă și naște un alt băiețel. Fast forward câțiva ani, Chris nu mai este în armată, lucrează ca bodyguard pentru Joyce Myers. Dacă nu știți cine este Joyce Myers, este complet normal, ok? Este complet normal. Este cea mai faimoasă profesoară creștină de Biblie din America. Genul ăla de persoană care se duce și predică, I guess, se numește și se duce în tururi prin lume și lumea o ascultă și ați înțeles voi de cine este această femeie și practic avea nevoie de bodyguard. Și ce să vedeți, Chris de fapt o cunoștea pe Joyce personal, pentru că Joyce a crescut cam în același cartier când era mic și acum a ajuns să lucreze pentru ea. Și ideea este că el a plecat din armată, s-a întors înapoi acasă ca să poată să stea împreună cu soția lui și cei doi băieței ai lor, da? Să aibă mai multă stabilitate, să spunem așa. Și în momentul în care s-a angajat
ca bodyguard la Joyce, Myers tot trebuia să se ducă peste tot, să meargă cu ea în lume, să ducă în alte țări, să ducă cu avionul, știți voi. Deci cumva pentru mine nu a avut prea mult sens, dar avea un salariu foarte mare. 10 ani mai târziu, oamenii ăștia sunt căsătoriți de 10 ani de zile, omul ăsta lucrează pentru Joyce de aproape 10 ani de zile și faza era că el era plecat mai tot timpul și din cauza asta această căsnicie a început să se destrame. De fiecare dată, omul ăsta venea acasă și începea să facă scandal și să fie foarte violent. După spusele lui, unul din principalele motive pentru care el era atât de nervos și frustrat tot timpul era pentru că Sherry nu mai voia să se culce cu el. Nu mai voia să se culce cu el pentru că o neglija, o bătea și făcea mereu scandal, ok? Nu mai primești noaptea ce vrei în pat. Și era un fel de ciclu de ăsta vicios. Ok, nu mai vrei să te culci cu mine, vin acasă violent. Eu nu mă culc cu tine pentru că ești violent. Și să nu mai zicem că el a susținut, în continuare s-a bătut cu pumnul în piept, că el are tot dreptul, dar este dreptul lui ca bărbat să primească ceva din partea soției lui. Este cumva datoria soției să își deschidă picioarele noaptea în pat. Țin să vă reamintesc pe tot parcursul acestui videoclip că acest bărbat era extraordinar de religios. Părinții lui erau pastori. O să ne întoarcem la acest subiect de abuz, dar asta era și perioada în care Chris a început să primească e-mail-uri de amenințare, ok? Suntem în anul 2008 mai exact. Băieții lor au 11 și 9 anișori, iar e-mail-urile de amenințare sunau ceva de genul: spune-i lui Joyce să înceteze să mai împrăștie rahaturi, adică să nu mai predice în lume despre Biblie, sau familia lui Chris va muri. Adică efectiv amenințările astea erau către Chris, care era bodyguardul lui Joyce. Hei, spune-i lui Joyce să înceteze sau te omor pe tine și familia ta. Sherry, bineînțeles că era îngrijorată de aceste amenințări pentru că au doi băieți mititei împreună, familia ei este în pericol, iar un lucru pe care lumea nu l-a înțeles era de ce primea Chris aceste e-mail-uri, de ce nu le primea Joyce direct. Problema este că de la e-mail-uri s-au ajuns la scrisori în poștă și ce este îngrijorător este că aceste scrisori nu aveau o adresă de retur pe ea. Din câte am înțeles, în România nu se practică chestia asta, în UK știu că nu poți trimite o scrisoare decât dacă pui și o adresă de retur să aducă scrisoarea înapoi în caz că cel care trebuie să o primească nu o primește. Deci, practic, dacă această scrisoare nu avea adresa de retur pe ea, înseamnă că persoana care a scris-o a pus-o acolo fizic, a venit pe două picioare să o bage în cutia poștală. Persoana care a venit cu această scrisoare de amenințare știa unde locuiesc. Bineînțeles că Sherry s-a dus la Chris și a spus: hei, trebuie să mergem la poliție, viața noastră este în pericol, nici nu știm de ce debil mental putem să dăm pe această planetă. Și ideea este că pe strada lor, fix față în față cu casa lor, puțin mai la stânga, stătea un detectiv și el era vecinul lor, se înțelegeau foarte bine. Acest detectiv, numele lui este Justin, iar Justin era cel care se ocupa de această investigație, să spunem așa. Nu era neapărat o investigație care avea prioritate, dar oamenii totuși voiau să știe de cine sunt amenințați. Faza este că Justin, în jurul casei, avea camere de supraveghere și s-a gândit că poate să întoarcă una din acele camere către casa lui Chris Coleman, ok? În caz că vine cineva: hei, lăsăm o scrisoare în cutia poștală, hei, vedem ce se întâmplă, avem camere de supraveghere. Câteva zile trec în punctul ăsta, suntem pe 5 mai 2009 la 6:40 dimineața. Chris îl sună panicat pe Justin. Îi spune că a plecat la sală la 5 dimineața și că Sherry nu îi răspunde la telefon. Ceva nu este în regulă pentru că nu are de ce să nu îi răspundă la telefon. Nici măcar ceilalți doi băieți mici nu răspund la telefonul de acasă. Poți, te rog, să te duci acasă la noi, să verifici că totul este ok. Știu că este 6:40 dimineața, dar hei, ceva nu este ok. Îmi este frică că cineva a intrat peste ei în casă. La ora 6:51 Justin se îndreaptă către casa familiei Coleman, bate la ușă și nu primește niciun răspuns. Intră înăuntru și o strigă pe Sherry. Niciun răspuns din nou. E foarte ciudat pentru că în momentul ăla trebuiau să fie 3 persoane acasă, niciuna nu răspunde. Se duce sus pe scări și vede pe pereți scris cu roșu numai înjurături și amenințări. Vei fi pedepsit, te urmăresc, ai plătit pentru ceea ce ai făcut. Și când ajunge în dormitorul celor mici, îi vede pe amândoi întinși pe pat fără suflare, cu urme roșii în jurul gâtului. Se duce în dormitorul lui Sherry exact în aceeași poziție, fără suflare. Toți cei 3 au fost strangulați până și-au dat
duhul. Pe unul din paturile băieților, pe lângă faptul că era acest băiețel de 9 ani, efectiv întins acolo fără viață, era la fel acoperit din cap până în picioare, inclusiv patul, de această vopsea roșie. Automat, poliția este chemată, bineînțeles, și se deschide o investigație. Chris se întoarce de la sală și Justin este cel care îl ia deoparte și trebuie să îl informeze că familia lui a fost omorâtă. Cum poți tu? Nu pot să-mi dau seama, oamenii ăștia care fac acest job, I could never, efectiv, să iei omul deoparte și ca doctor, și ca detectiv, și ca ofițer, și ca whatever, să iei un om la o parte și să-i spui, hei, toată familia ta, da, nu mai există, nu mai trăiește, îți pierzi, efectiv, îți pierzi toată familia într-o secundă. Așa că Justin îl ia pe Chris la o parte. Hei Chris, știu că este, nu știu, casa este înconjurată de poliție. Trebuie să spun că soția ta împreună cu ceilalți 2 băieți au fost victimele unui omor. Iar Chris este extraordinar de calm când primește această informație. Este calm, oameni buni. Ce persoană este calmă în astfel de situații? Vreau și eu să știu. Sau dacă știți astfel de persoane, vreau frumos, dați-mi psihologul lor. E luat la întrebări, bineînțeles, nu este neapărat suspectul principal, deși de obicei soțul este suspectul principal, dar na, Justin este cel care ia la întrebări, îl știe de o viață, sunt vecini, totul este bine mersi, mai ales că Justin știa de aceste amenințări, deci Chris nu este neapărat principalul suspect, dar totuși trebuie să-i pună aceste întrebări, să vadă cum a decurs acea dimineață, cum s-a ajuns în punctul ăsta. Când ai plecat, totul era ok, toți erau în viață, v-ați certat sau ceva? Da, totul complet normal, nimic neobișnuit. Eu cu Sherry ne-am trezit unul în brațele celuilalt. Efectiv, totul complet normal. Am plecat la sală la 5:47 din casă. Nu știu ce s-a întâmplat, cineva a venit la noi în casă și mi-a lăsat familia fără suflare. După mai multe întrebări, Justin observă pe mâinile lui Chris niște zgârieturi, efectiv niște zgârieturi random care păreau și foarte fresh. Ok, Chris, de unde ai aceste zgârieturi pe mână? Da, știți atunci când au luat corpurile cu ambulanța și eu am fost cu ei până la spital, în momentul ăla am avut o cădere nervoasă și am început să lovesc cu pernă și așa m-am zgăriat pe mâini. Oficial, Chris este suspectul principal și după foarte multe întrebări, după un comportament foarte ciudat și extrem de calm, Justin se uită în ochii lui și îi spune: tu mă minți. Nu sunt sigur 100% că ceea ce spui tu este real. Sunt cumva sigur că în momentul în care tu ai plecat de acasă, Sherry împreună cu ceilalți 2 băieți deja nu mai respirau. Între timp s-a descoperit că ora decesului a celor 3 a fost la 3 noaptea. Nu după ce Chris a plecat la sală la 6 dimineața, ok? El începe să se comporte ciudat după ce aude această informație, bineînțeles. Da, erau în viață când am plecat la sală. Nu știu, mințiți. Cei de la autopsie trebuie să mai facă această autopsie odată. Nu pot să-mi dau seama. Nu, eu când am plecat de acasă, la ora 5-6 dimineața, cei 3 erau în viață. Mi-am sărutat nevasta înainte să ies pe ușă. Este imposibil. Oamenii ăștia nu erau morți când am plecat. Acum, avem foarte multe chestii ajutătoare, să spunem așa. Cumva mă bucură faptul că a fost 2009 și aveam o tehnologie mult mai avansată prin perioada aia. Bine, acum e mult mai avansată, dar mai avansată decât în trecut, ok. Țineți minte că Justin avea niște camere de supraveghere îndreptate către casa Coleman. Bineînțeles că nicio persoană nu a intrat sau a ieșit din acea casă în afară de Chris. Îl avem pe Chris ca suspect, dar Chris în continuare susține că persoana care a intrat peste familia lui în casă a fost aceeași persoană care a trimis e-mail-urile de amenințare, care a pus scrisoarea cu amenințări în cutia poștală. Ok, investigăm e-mail-urile. Știți unde a dus adresa de IP aflată? Direct către laptopul lui Chris. De ce nu mă miră, efectiv? De ce nu mă miră? De ce și-a omorât Chris toată familia? De ce? Asta este întrebarea, ok? Cred că ne așteptam cu toții că Chris era vinovat și ați înțeles voi ideea. Dar de ce a făcut-o? Vreți să ghiciți? Da, Chris avea o amantă. Cine era amanta lui Chris? Cea mai bună prietenă a lui Sherry care locuia în Florida. Numele ei este Tara, ok? Știți că Chris al nostru călătorea cu Joy, se ducea prin diferite orașe, prin diferite țări ca să fie bodyguardul ei? Ei bine, el o lua pe Tara în toate călătoriile. Se duceau la date-uri, stăteau la hoteluri diferite, era totul bine mersi, nu știu, oamenii mei trăiau într-o lună de miere. Au găsit poze cu ei 2, au găsit mesaje, au găsit convorbiri telefonice și Chris din prima a negat absolut totul. Nu știu cine este Tara. Ba nu, știu, este o prietenă, da, nu. Am vorbit în ultima vreme cu ea așa, dar nu, e doar o prietenă. De ce te mai chinui să negi, fratele meu? Știm deja cu toții că este amanta ta. Și momentul în care și-a dat seama că nu poate să iasă din această situație a fost când oamenii mei au găsit poze și videoclipuri cu ei dezbrăcați. Aparent, tu
toate aceste lucruri pe care le-am zis eu acum nu erau destule dovezi încât să îl aresteze pe Chris, așa că este lăsat să plece acasă. Laptopul lui a fost luat de autorități și în el au găsit toate informațiile despre Tara. Efectiv, omul ăsta avea un folder, un fișier, mărimea la chiloți, mărimea degetului pentru inel, să îi cumpere un inel de logodnă, să o ceară de nevastă, aveau plănuită și o dată pentru nuntă, aveau și o listă de nume pentru bebeluși. Crista, cu nevasta aia și cu aia doi copii, ce facem, mă? Ce facem? Îi omorăm? Scăpăm de ei? Zilele trec. Sherry și cei doi băieți sunt înmormântați, iar la înmormântare Chris a participat, dar tot timpul a stat pe telefon, dându-i mesaje Tarei. Îi spunea cât de mult o iubește, îmi e dor de tine, iubita mea, abia aștept să ne vedem, să ne căsătorim. Asta la înmormântarea soției. Ok, lăsăm soția deoparte, să zicem că nu ți-a mai oferit dulce dragoste, să zicem, nu scuză, chestia asta nu scuză absolut nimic, să zicem, în capul lui Chris, da, ok. Soția asta nu ți-a mai oferit iubire, nu te mai strânge în brațe, ok, vrem să ne punem cu altă femeie, să ne căsătorim cu ea, etc. Dar ăia doi băieți de 9 și 11 ani, nu pot să percep așa ceva. Autoritățile ajung acasă la Tara și Tara varsă absolut tot. Da, sunt amanta lui, nu ascund absolut nimic. Chris este iubirea vieții mele, o să ne căsătorim curând, chiar vrem să facem și niște copii. Am fost în Hawaii, am fost în Phoenix împreună în vacanțe, tot e bine, mersi, nu înțeleg care este problema. Soția lui și cei doi copii pe care îi aveau împreună au murit. Dar s-ar putea ca asta să fie o problemă, dar nu? Ea le-a spus autorităților că Chris și Sherry nici măcar nu se mai sărutau, nu se mai luau în brațe, nici măcar nu mai dormeau împreună în același pat. Ea și Chris erau doi îndrăgostiți care efectiv se iubesc și ea nici măcar nu crede, nu știa absolut nimic de faptul că Chris ar plănui să o omoare pe Sherry și cei doi copii. Tara este și ea luată la secția de poliție și efectiv se leagănă în acel scaun de parcă aștepta să intre la dentist. Femeie, viitorul tău soț e principalul suspect la o triplă omucidere. Acum, că despre părinții lui Chris, sper că nu ați uitat de ei, cei doi pastori, ok? Fiul nostru nu a omorât pe nimeni. Fiul nostru este omul trimis de Dumnezeu. Nu are o amantă. Au negat că omul ăsta are o amantă. Ok, oameni buni, avem poze cu ei dezbrăcați. Tara este aici, în fața tuturor, în public, a confirmat că este amanta lui Chris. Da? Păi să știți că este vina lui Sherry că nu se mai culcă cu el. Da, Sherry este complet vinovată că Chris are o amantă. Tatălui a spus următoarele lucruri. Chris este bărbat și are nevoile lui. Este dat de la Dumnezeu ca bărbatul să fie respectat de femeie. În contextul ăsta, respectul pentru el erau interacțiunile intime, ok, dulce, dragoste în pat și bărbatul are nevoie de respect și este cumva dreptul lui să-și găsească o femeie care îi oferă acest respect. Autoritățile ajung în posesia laptopului tatălui lui Chris. Nu am reușit să găsesc de ce au ajuns în posesia acestui laptop, dar vreți să știți ce găsesc pe el? Poze cu Tara dezbrăcată. Ce căutau pozele cu Tara dezbrăcată pe acest laptop? Ei bine, Chris, când primea aceste poze, îi le trimitea tatălui său să se bucure și el de ele. Chris, acest bărbat de 33 de ani, îi trimitea tatălui său poze cu viitoarea lui soție dezbrăcată să se bucure și el. Tatăl lui, care este un pastor, soția lui, la fel, un pastor. O pastoră? Nu știu, că în România nu avem pastori feminini, nu? Mai trec câteva zile și bineînțeles că dovezile se adună și se adună. Sub unghiile lui Sherry au găsit ADN-ul lui Chris, de cum a fost găriat de ea, dacă țineți minte. Au găsit și un bon în casă de la acel tub de spray cu vopsea roșie. Au găsit și mesaje pe telefonul lui Sherry în care vorbea cu prietena ei și i-a spus că Chris vrea să bage divorț. Iar cireașa de pe tort i-a și spus prietenii ei că dacă se va întâmpla ceva vreodată cu ea, Chris este de vină. Mereu e soțul, nu? Mereu e soțul sau soția. 19 mai 2009, Chris este oficial arestat. Acum, știm ce s-a întâmplat, ok? El avea o amantă, se certa cu soția lui, voia un divorț, a încercat să facă să pară că alți oamenii voiau răul și că el este complet nevinovat. Așa că cu o seară înainte să fie găsite corpurile lor, a intrat peste cei trei, i-a strâns pe fiecare de gât. Țin să vă reamintesc de fiecare dată când am așa ceva într-un caz că tu, ca să lași o persoană fără suflare prin a o strânge de gât, trebuie să stai acolo și să pui presiune cel puțin
3 minute. Bine, mă gândesc că la copii e puțin mai puțin, pentru că sunt puțin mai firați, dar totuși 3 minute să stai acolo și să strângi pe cineva de gât e mult, durează. Ok? Efectiv, nu știu cum poți tu, ca om, să pui mâna în gâtul propriului băiat care are 9 ani, să te uiți în ochii lui și efectiv să stai acolo 2-3 minute bune până nu mai respiră. Și după toate lucrurile astea, totuși rămânem cu întrebarea roșie. De ce? De ce? Și nu, răspunsul nu este că a făcut-o pentru amantă. Pentru că soluția cea magică era să bage divorț. Nu? Asta este soluția pe care o caută toată lumea. Este o soluție pe care mulți bărbați, multe femei o aleg. Chiar dacă nu este moral vorbind, ceea ce a făcut Chris în această situație, nu este corect, ok? Moral vorbind, etic vorbind, dar legal vorbind, faptul că a înșelat-o, faptul că avea o amantă nu era neapărat ilegal. Știu că este ilegal în diferite state, în diferite țări, dar în America nu este ilegal să îți înșeli soția, ok? Soluția la această situație, că este o situație inconfortabilă și da, nu doresc asta absolut nimănui, este să bagi divorț, să te desparți, să pleci. Nu să îi lași pe toți fără suflare. El și Chris Watts ce mai făceau de astea? Doamne, că m-am enervat. Ideea este că el nu a băgat divorț pentru că era sub impresia că își va pierde jobul, în primul rând pentru că lucra pentru Joyce Myers. Știți voi cine este Joyce Myers? Și va păcătui în fața lui Dumnezeu. Motivul pentru care nu a băgat divorț și a ales să își omoare soția și ceilalți 2 urmași era pentru că păcătuia în fața lui Dumnezeu. Iartă-mă pe mine, dar să omori 3 oameni nu e tot un păcat? Un păcat mai grav decât divorțul? La proces a continuat să zică că este complet nevinovat. Laptopul lui a fost hackuit și că știința a greșit, gen el când a plecat de acasă la 5 dimineața toți 3 erau în viață, nu avea cum ca ei să fie morți de câteva ore, era practic imposibil pentru că el și-a sărutat nevasta înainte să plece pe ușă, chiar dacă Tara a confirmat că el și soția lui nici măcar nu mai dormeau în același pat de câteva luni bune de zile. Într-un final, Chris a fost găsit vinovat de 3 ucideri de gradul 1 și a primit 3 vieți consecutive în închisoare, fără posibilitatea de eliberare condiționată. Din 2011 el încă încearcă să facă apel din nou și din nou și din nou, dar de fiecare dată este refuzat. El vrea un alt proces pentru că a fost judecat pe nedrept, nu aveau destule dovezi și omul ăsta este complet nevinovat. Bineînțeles că părinții lui încă sunt de părere că el este complet nevinovat, i-au luat apărarea. Omul ăsta era un bărbat trimis de Dumnezeu, era un creștin înrăit, foarte religios, era cu picioarele pe pământ, avea un viitor strălucit în față. Și știți ce nu înțeleg eu? Am uitat să vă zic un lucru despre Tara. Tara lucra la un bar de gentlemen, să spunem așa, și părinții n-au avut nicio problemă cu Tara. N-ați avut nicio problemă cu Tara, care Tara, by the way, în trecut a fost împreună cu fratele lui Sherry. Nu v-am zis despre Tara, nu v-am zis, vă zic acum, nu este nicio problemă, ok? Ne-am dus pe alte persoane mai crazy din această situație, dar practic părinții lui Chris erau de acord cu Tara, care lucra la un bar de gentlemen, care a avut un trecut cu cumnatul lui Chris, dar nu au fost de acord cu Sherry, care era ofițer de poliție, pentru că purta pantaloni scurți. M-am enervat la acest caz. Doamne, ce caz minunat! Nu mai vreau să aud așa ceva. Acesta a fost cazul lui Chris Coleman, care e cumva foarte similar cu cazul lui Chris Watts, deși cazul lui Chris Watts mi se pare mult mai grav de atât. Sorry, not sorry. Și ăsta este extraordinar de grav, ok? Amândouă cazuri extraordinar de tragice, dar Chris Watts, ăla mi-a rupt sufletul în două, m-a rănit. Nu știu dacă îl mai țineți minte, l-am făcut, cred că e unul din primele cazuri pe care le-am făcut pe acest canal. Acum vreo 2 ani de zile eram extraordinar de cringe în acele videoclipuri, dar. Eu am fost ceci. Acesta a fost cazul lui Chris Coleman, iar până în trauma viitoare, stay safe!